Bine, m-am găsit la noi episod. Am un canal nou. Eu n-am avut niciodată abonați, a avut fratele meu. Așa că o să vă comentez la cum să vă zic, la niște... Sunt abonat la un prieten pe nume Ping. Pe fiecare level, ceea ce înseamnă că Și trebuie numai uitați, votul ca să treacă. e foarte... Uite, și-a distrus și casa. Oare-i flacără? Uitați-vă ce s-a întâmplat. Adică e acum moare de ciudă. Ha? Îmi pare rău, Ping, dacă vezi acest episod, dar... Mă, nu mai fă așa că... Nu mai plânge. Bine că ți-a fost carburator. Ce s-a întâmplat? Nu știu. Ce s-a întâmplat? Nu mă întreba pe mine, dar... What the fuck? Parcă cineva ți-a tras un fulger I-a direct. fulgerat casa? Da? Nu! Și-a luat foc? Da! Cred că da. Ce stule n-au ars? Wow! Chiar interesant. Bine că îmi face toate itemele. De ce s-a întâmplat, Da. man? Sperăm că nu s-a întâmplat nimic, dar bă, că și-a distrus... Cred că a fulgerat și a ars casa. Mamă, și-a distrus aproape toată Dar eu casa. știam că